Rugămintea din urmă, de George Coșbuc. Ești schilav tot, un cerșetor te întorci acum acasă. Și ce fecior frumos erai, dar oricum ești, ce-ți pasă? Tu vei vedea iar satul tău și casa voastră în vale, și biata mamă ți va ieși plângând în cale. Și eu rămân să mor pe aici cu liftele păgâne. Ah, parcă simt că n-am să ajung să văd ziua de mâine. Cu 20 deodată în car la groapă mă vor duce. Și bun e Domnul de-o m-avea la cap o cruce. Noi de copii ne știm și am fost ca frații, ba mai bine. Eu de-am avut un singur ban l-am împărțit cu tine și tu cu gura foc prindeai să-mi dai ajutorare. Să-ți răsplătească Dumnezeu că-i bun și mare. Și auzi acum, de-or întreba în sat de-a mea venire, tu în loc de adevăr să spui că n-ai de mine știre, că n-am fost la un regiment. Da, spune-le ce-ți place, că pentru ei ori viu, ori mort, tot una face. Iar mamei, Doamne, cum aș vrea credința să o înșele, să-i spui că m-ai lăsat rănit la turnul Măgurele. Dar voi sosi cât de curând, ascultă-mi rugămintea, că mama, dacă ar ști că-s mort și-ar pierde mintea, tu s-o amâi cu zi de zi și spune-i câte toate. Ea e bătrână, n-are mult să mai trăiască poate, și pentru ce să-i amărăști și zilele puține? Că n-are în lume bun și drag decât pe mine. Iar linii, de s-ar întâmpla să vă întâlniți vreodată, să-i spui că sănătos și-aș vrea să o aflu măritată. Tu uită-i în ochi, să vezi de-o doare ori n-o doare. Iar dacă vei vedea o stând nepăsătoare, să-i spui că m-ai lăsat rănit pe umedele paie, că doctorul în carnea mea adâncă brazdă taie, că de dureri eu mă izbesc și urlu ziua întreagă și că am murit gândind la ea, că mi-a fost dragă. Și dacă ochii ei atunci mai tulburi se vor face, nu o mângâia. E deprisos. Te rog să o lași în pace. O frunză veștedă nu-ți dă cuvânt să zici că-i toamnă. Și o lacrimă în ochii ei nimic nu înseamnă. Și acum dă-mi mâna. A sunat cornistul de plecare. Du oltului din partea mea o caldă salutare. Și ajuns în țară, eu te rog, fă-mi cel din urmă bine. Pământul țării, să-l săruți și pentru mine.